Acceptăm voia lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu nu a pregătit iadul, Dumnezeu a pregătit pentru noi raiul, împărăția lui Dumnezeu, dar pentru cei ce nu-L ascultă, e alegerea lor iadul. Așa după cum diavolul va fi aruncat în iazul de foc și cei ce n-ascultă pe Dumnezeu cât trăim aici în viață vor avea aceea soartă. Revin la întrebarea ce faci și ce fac. Am citit cuvântul acesta din Scriptură și unii vin cu argumentația și spun, dar e o imaginație asta, spun unii. E o pildă, adică un exemplu care n-a existat. Vă rog să priviți Scriptura și să vedeți că nu e pildă. Nu e un fel de imaginație. Dumnezeu, Hristos Domnul, nu ne-a povestit romane ca și eu în creangă. Nu, nu. El a spus realități. Acest text s-a întâmplat, era, a spus Domnul Iisus. Adică a existat un om bogat, a existat un om care nu se gândea la veșnicie, un om care în fiecare zi din belșug trăia viața, strălucire, huzur, distracție, nepăsând de ceea ce era în jur. Și a mai existat un om, spune Scriptura, numit Lazar, bubos, sărac, amărât, dar care neavând, și am spune noi, alte soluții, a căutat soluția lui Dumnezeu și a găsit-o. Pentru că cine se raportează, cine se apleacă, cine strigă către Dumnezeu, Dumnezeu îi răspunde. Dar aș vrea să observați finalul acestei relatări. Mângâiat și chinuit. Două locuri. Se spunea aici din cuvântul Domnului și fratele Solomon amintea. Nu-s mai multe. Nu-i în al treilea. E un loc al purgatorului din care să fii scos sau pus. Nu. Două locuri. Mângâiat sau chinuit. Și știți care e tristețea? Că nu se poate rezolva problema aceasta cum a vrut bogatul după moarte. Tristețea este că unii cred că vor rezolva problema aceasta dincolo. Dincolo, din iad, nu se mai pot rezolva probleme. Și ascultați-mă ce spun. Nici noi de aici, pentru cei ce au plecat, nu mai putem face nimic. Cât de mult ne-am dorit. Am și eu bunici care au plecat de aici. Am rudenii care au plecat de aici. O, cum n-aș vrea să le rezolv problema? Dar ascultă-mă, nu poți rezolva în locul altuia. Nici eu în locul tău, nici tu în locul meu, niciunul în locul altuia. Înaintea lui Dumnezeu vom sta fiecare să dăm socoteala pentru binele sau răul care l-am făcut. Și nu se are în vedere fața omului. Noi aici suntem poate mai mulți de multe confesiuni, poate naționalități suntem mai mulți, pături sociale mai mulți, dar înaintea lui Dumnezeu noi nu suntem de diferite feluri. Dumnezeu are copiii lui și pe cei care nu sunt lui. Mângâiat sau chinuit? Ce să fac să fiu mângâiat? Ce să fac să n-ajung în acest loc de chin? Spunea bogatul, părinte Avrame, să n-ajungă și frații mei în locul ăsta de chin. Spune-le ceva, ajută-i cumva. Și haideți să vedem câteva lucruri care ne scapă de chin, ne scapă de iad. Vreau să revin, să nu vă înșele cineva spunând, e imaginație, e o realitate și raiul și iadul, o realitate. Dumnezeu va judeca într-o zi lumea. Și împărăția lui Dumnezeu nu e plină de oricine. Împărăția lui Dumnezeu va fi plină de oameni neprihăniți. De oameni care l-au ascultat pe Domnul cât au fost în viața aceasta. Doamne, ajută-ne la asta. Ce să facem? Unu, fii interesat de mântuirea ta cât ești în viață. Ăsta e primul pas. Să mă intereseze veșnicia cât trăiesc. Dacă te uiți azi în jur și ai pune întrebare, ce interese ai? Oamenii vor spune să mă duc să-mi aduc rodurile de pe câmp. Altul va spune să-mi termin școala. Altul va spune să mai adun doi bani să-mi termin casa. Dar oare câți de aici ar răspunde, sunt interesat că dacă mor la noapte să fiu cu Domnul? Câți sunt interesați de asta? Câți dintre noi suntem interesați că dacă ieșim la principală și vine o mașină sau la curbă și ai plecat de aici, câți suntem interesați să spunem, dacă mor, sunt al Domnului? Știți ce a spus Apostolul Pavel? Eu dacă trăiesc, sunt al Domnului și dacă mor, sunt al Domnului. Fie că trăim, fie că murim, suntem ai Domnului, a zis Pavel. Ai credința asta?
ca să o ai, trebuie să fii interesat de mântuire. Să te intereseze, să întrebi. Amintiți-vă din Scripturi, la un moment dat Pilat, văzându-se față în față cu Iisus, și-a dat seama că el nu cunoaște tot. Și-a zis, oare ce mă fac? În fața mea, spunea Pilat, e Iisus, n-are vină, ce mă fac? Și n-a găsit răspuns. Soția lui a venit la el și a spus așa, să nu cumva să te atingi de neprihănitul acesta. Toată noaptea am chinuit în vis, e neprihănit. Și Pilat s-a îngrozit. Da, a zis, oare ce ori spune oamenii? Hai să-i întreb pe ei. Să fiu interesat, dar răspunsul să-l caut la noroc. Și a ieșit afară, a făcut semn cu mâna mulțimilor de oameni adunate în fața sălii de judecată. Și-o zis, oameni buni, am aici cu mine doi inculpați, le-a zis el, doi pârâți, Baraba și Iisus. Voi aveți un obicei, pe unul să-l eliberați și pe altul să-l condamnați. Pe care vi-l trebuie? Pe care îl vreți? Știți ce a strigat mulțimea? Ai acolo un tâlhar. Ai unul ca noi, cu alte cuvinte. Ai unul care-i dintre noi, care nu ne condamnă dacă ne purtăm rău sau bine. Îl cheamă Baraba. Eliberează-l pe Baraba. Și Pilat se încurcă. Și atunci spune așa, dar ce fac cu Iisus? Îl am acolo în față. Eu sunt îmbrăcat în haină de judecător. Iisus e cu o cămașă ruptă. Eu sunt îmbrăcat ca și cu gradele mari de guvernator al iudeii. Iisus e bătut, e batjocorit, dar n-are vină. Ce fac cu Iisus? Deci o zis mulțimea, nu te preocupa de Iisus. N-ai tu treabă cu el, el e cu a lui. Pe Iisus răstignește-l. N-ai nevoie de el să-ți dicteze, să stăpânească, să spună, tu cu Baraba împrietinește-ne. Și-o mai spus ceva, iar dacă îi dai drumul lui Iisus, nu mai ești prieten cu cezarul Romei, nu mai ești prieten cu lumea aceasta, cel care te-a pus pe scaunul să te dea jos, de aceea aruncă-l pe Iisus, răstignește-l pe Iisus, dragii mei. Ascultați-mă, cezarul Romei e mormânt putred, i-au zidit o statuietă la Roma și cine vrea să o vadă, poate să o vadă. Cezarul Romei a ajuns o piatră rece pe care se odihnesc porumbeii din când în când. Atât e cezarul Romei. Hristos nu e mormânt. Hristos e viu. Hristos trăiește. Hristos e Domnul domnilor. În fața lui va trebui să stai și tu și cu mine. De aceea, repet, ești interesat de mântuire? Doar el mântuiește. Cezarul e mormânt. Mohamed e mormânt. Confucius e în mormânt, împărații mari ai lumii sunt în mormânt, oricare au fost ei. Hristos a înviat și e viu vecii vecilor. Ești interesat de mântuire? Că într-o zi, nu în fața unui om vei da socoteală, nu în fața unui oarecare mare om vedetă de pe acest pământ, ci eu și cu tu, cu tine, vom sta în fața lui Hristos. Ce-i vom spune? N-am fost interesați? Bogatul n-a fost interesat. Tot interesul lui a fost să fie strălucire, să fie bogăție. În termenii noștri de azi, tot interesul să-ți faci casa, să ai un nume falnic, să fii important în societate, să conduci o mașină bună, să te însori de 10 ori, să faci ce vrei. Asta e lumea de acum. Dumnezeu ne cheamă să ne pregătim nu pentru lumea de acum, ne cheamă să ne pregătim pentru veșnicia care nu se mai termină. Bogatul n-a fost interesat de mântuire, iar în iad a fost prea târziu. Primul pas ca să fii mângâiat, fii interesat de mântuirea ta, să-ți pese de veșnicia ta, ascultă-mă, să-ți pese de ziua când te vei întâlni cu Domnul. Pregătește-te pentru asta împreună cu mine, Dumnezeu să ne ajute. Și aș mai spune ceva, să nu te înșel crezând că tinerețea sau sănătatea te asigură multă vreme. Eu am fost la multe mormântări, sunt și pastor, și sunt și biolog, lucrez la DSP în sănătate. Am participat la multe mormântări, nu de 63 de ani, de 29 de ani, de 10 ani, de 6 ani, de 2 ani. Și am fost îngrozit să văd. Era o mormântare pe care mi-a rămas așa în minte, o mamă de 29 de ani, era în Sicriu,
Copiii lângă ea stăteau și plângeau pentru că mama nu mai răspundea. Altădată mama lor, la cel mai mic scâncet, striga: cum să te ajut, ce să fac? Acum ei rupeau petale de pe un buchet care era acolo și le lăsa pe fața lui maică-sa. Și la un moment dat, când au văzut că mama nu se trezește, nu răspunde, nu-i ajută, au început să strige, era un copil de 5 ani: tată, nu se trezește mama, trezește-o și hai să mergem acasă. 29 de ani, eram la o mormântare, o soră din Turți, 32 de ani, fetițele ei, Felicia și Claudia, dacă nu mă înșel, lângă căpătâiul mamei striga: de ce să o îngropăm pe mama, că e atâta de frumoasă? Și se uita la un tablou pe care l-o mai avut în brațe. Dragii mei, să nu crezi că viața asta de 30 de ani, de 40, sau sănătatea, sau averea, sau funcția, îți asigură veșnicia. Veșnicia ne-o asigură interesul după veșnicie, adică să căutăm ca să fim mântuiți, pentru că veșnicia ne-o dă Domnul prin Iisus Hristos, slăvit să-i fie numele. 2. Dacă vrea cineva să fie mângâiat și nu chinuit, nu poți alte variante, mângâiat sau chinuit. Dacă vrei să fii mângâiat, ascultă-mă, fii ascultător. Ăsta e pasul 2. Nu e destul să ai cunoștință. Nu e destul să citești Biblia. Nu e destul să știi soluții. Când ești bolnav, nu e destul să știi diagnosticul. Te-ai dus la medic și îți scrie acolo scleroză multiplă. Ce te-ai ales ca ai diagnosticul ăla? Sau al diabet zaharat tipul 2. Și ce te-ai ales cu asta? Dar dacă medicul scrie o rețetă, dacă medicul scrie medicamentul de pe el, ca diagnosticul să fie pus în ordine, să-ți recape sănătatea, și tu asculți, ai șanse să scapi de boala aceea. Dragii mei, în zadar știm că trebuie să ne pocăim. Știți ce a spus bogatul de acolo din iad? Se vor pocăi oamenii. Zis, dar tu de ce n-ai făcut? Tu de ce n-ai ascultat dacă ai știut că asta e soluția? Vedeți? Pasul 2, ca să fim mângâiați, e să ascultăm ce zice cuvântul Domnului. Amintiți-vă, în Scripturi este un tânăr, acea relatare a Scripturii, unde un tânăr a plecat de acasă supărat că tata nu-i făcea cum vrea el. Și a zis: tată, dă-mi averea care mi se cuvine, că nu mai stau cu tine. Prea-mi comanzi. Și a plecat departe, într-o țară depărtată, și a trăit cum a vrut, fără ca tata să-i spună: așa ar trebui să te porți, așa ar trebui să saluți, așa ar trebui să te îmbraci, așa ar trebui să te rogi. Nu, nu, departe. Acolo nu mai a spus nimeni nimic ce să facă. Și spune Biblia că a trăit într-un mod destrăbălat, într-un mod murdar, într-un mod păcătos, până i s-a terminat averea. Și când totul s-a terminat, a apelat pe la prietenii pe care altădată i-a servit și a zis: aș vrea și eu să trăiesc. Sunt interesat să trăiesc, aș vrea și eu cumva să scap, nu știți cum aș putea? Și cineva o zice: știi care e pentru tine soluția? Știi care e drumul tău la porci? Atâta meriți. Să grijești de porci, dar să nu mănânci cu ei, pentru că mâncarea e scumpă. Și spune Biblia, nici măcar roșcovele alea care le mâncau porcii, nici părea nu le dădea nimeni. Știi ce-o somnul ăsta într-o zi? Câți robi, câți argați, câți angajați din casa lui tata au belșug de foame, eu-s copilul lui și eu mor aici de foame, câți argați au belșug de pâine și eu mor aici de foame, mă scol, a zis el, mă ridic și mă duc la tata și îi spun: am păcătuit, nu merit să fiu fiul tău. A găsit soluția, dar n-a rămas numai la o găsi. Spune Biblia că s-a ridicat și a pornit. Nu mai cerut acceptul, nu mă lăsați să mă duc, nu mă lăsați să plec, nu, nu, mă duc. Și de departe tata l-a zărit, l-a îmbrățișat, i-a căzut pe grumaz, l-a strâns la piept și a zis: fiul meu, fiul meu, tată, am găsit soluția, s-a ascultător de acum înainte, eu nu merit să mă chem fiul tău, fă-mă argat al tău, fă-mă angajat, dar nu mă mai lăsa să mor, o, fiule, tu ai păcătuit împotriva cerului, spunea copilul acesta, și împotriva ta,
Dar Tatăl zis, tu ai fost mort și ai înviat, tu ai fost pierdut și te-am găsit și ai intrat în casă. Pentru că pasul 2 în mântuire este să asculți ce zice Domnul. Știți ce spune aici? Dacă simți că starea ta nu-i bună, nu rămâne acolo. Dacă simți că în modul în care trăiești te duci spre iad și spre moarte, nu rămâne acolo. Fii ascultător, ridică-te de acolo. Lasă la o parte lucrurile care altă dată s-au numit păcate în viața ta. Lasă la o parte obiceiurile pe care Dumnezeu le condamnă. Și ascultă-mă, începe să trăiești o viață pe placul Domnului. Poate ai trăit și până acum, dar poate ai plăcut oamenilor, poate ai plăcut lumii, poate ai plăcut modei. Începe să trăiești, să placi lui Dumnezeu. Și când Dumnezeu se uită la tine și la mine, să spună, îmi place de Ioan, îmi place de Iacov, îmi place de Viorel, îmi place cum se poartă. Fii ascultător de Domnul și trăiește pe placul Domnului. Ajută-ne Dumnezeu la asta. În Scriptură este un om cu numele de Iov. Și ce spune Biblia? Că diavolul a cutreierat pământul și l-a văzut și pe Iov. Și când s-a întâlnit Dumnezeu cu diavolul, l-a întrebat Dumnezeu, diavolul, tu de unde vii? Deci am cutreierat pământul, peste tot am fost. Da, pe Iov l-ai văzut? L-am văzut. Și ce a zis Dumnezeu de Iov? E un om neprihănit, se teme de Dumnezeu, îmi place cum se poartă Iov. E un om cu frică, se abate de la rău. O, a zis diavolul, dă-mi-l pe mână și o să vezi că nu va mai fi ascultător. Ba da, el va rămâne în pasul 2, adică ascultător și în necaz, și în nenorocire. Și știi ce spune Biblia? Au venit într-o zi cei care erau angajați și au zis, Iov, stăpâne, nu mai ai oi, mai slujești lui Dumnezeu, mai slujesc. Și a venit un altul care era cu boi la arat și a zis, nu mai ai, perechile de boi nu mai sunt. Ce faci? Slujezi Domnului. Și a venit în cele din urmă un tânăr cu hainele sfâșiate, cu țărână presărată pe cap, strigând, Iov, nu mai ai copii, 10 copii care erau copiii tăi, toți într-o casă, un cutremur, i-a acoperit și-s morți. Iov în fața celor 10 se crie, 10 copii morți, își rupe hainele și spune așa, gol am ieșit din pântecele mamei mele, gol mă voi întoarce în țărână, Domnul mi-a dat, Domnul mi-a luat, dar numele Domnului va fi lăudat în veci. Și ce a spus Iov prin asta? Rămân ascultător, rămân mai departe în voia lui Dumnezeu. Și a venit momentul acela greu, când boala l-a lovit cumplit. Viermii îi mâncau pielea și carnea, cu un ciob își scotea viermii din prin carne, mirosea putrefacție, până acolo că soția lui l-a scos afară și l-a abandonat pe un gunoi să moară, spunându-i, mai rămâi credincios? Mai rămâi ascultător, tu nu vezi că alți oameni sunt bine, tu pocăit și în cărucior, alții au avere, tu pocăit și sărac, altora le merge bine, tu pocăit și bolnav, de ce să-i slujești pe Domnul? Știi ce a zis Iov? Ascultă-mă, a zis Iov, femeie, am luat lucruri bune de la Dumnezeu și mi-au fost dragi, acum mi-au dat mai rele, eu știu un lucru, că El, răscumpărătorul meu, e viu, că până la urmă se va ridica și îmi va fi binevoitor. Și-ți mai spun ceva, a zis Iov, ochiul meu îl va vedea pe Domnul și va fi binevoitor. O, slăvit să fie numele Domnului, care pe cei ascultători îi va mângâia într-o zi și aici și dincolo în veșnicie. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și-aș mai spune un pas al treilea. Dacă primul pas în vederea mângâierii noastre este să fim interesați, să ne pese de veșnicie, doi, să începem să facem, să ascultăm. Ascultați-mă pasul 3. Știți ce a spus aici Avram răspunzându-i bogatului? Avram a răspuns, au pe Moise, au proroci, să asculte. Ăsta e pasul 3. Să prețuiești ce ai. Oamenii vin și se scuză și spun așa, dar eu
de ce aș fi pocăit? De ce l-aș sluji pe Dumnezeu că n-am asta, n-am cealaltă? Familia aceasta, sora Maria, copiii ar putea spune, dar de ce să rămânem credincioși? Că Viorel nu mai e. Vreau să vă spun ceva dumneavoastră tuturora. Avem și noi. Avem o mângâiere, îl avem pe Domnul, avem cu noi cuvântul lui Dumnezeu, avem cu noi această mângâiere, jertfa de la Golgota, pe Domnul avem, dar prețuim? Avram a zis așa, au, oamenii au suficient, doar că ce au nu le convine. Știți că suntem de multe ori atât de neînțelepți, ce avem nu ne place. De ce nu avem, ne plângem. Nu avem cu tare, nu avem cu tare, dar ce ai? Faptul că ți-o dat Dumnezeu o zi astăzi, nu ești mulțumit? Faptul că azi de dimineață te-a trezit Dumnezeu din pat, nu ești mulțumit? Faptul că tu respiri, iar alții sunt dependenți de aparate la spital, nu ești mulțumit? Faptul că ai o carte numită Biblia, faptul că astăzi auzi și ai auzi, să auzi cuvântul lui Dumnezeu, nu ești mulțumit? Au, a zis Abraham, au pe Moise, oamenii au la îndemână, doar că nu prețuiesc. Era Domnul printre oameni și se uitau unii și alții la Domnul și spuneau, n-avem nevoie de el, nu ni-l trebuie, îl cunoaștem, e feciorul Mariei, ziceau oamenii, i-avem aici pe frații lui, pe Iosif, pe Iacov, avem surorile aici cu noi și toate astea erau pentru ei niște potigniri, dar alții s-au uitat la Iisus și au zis, noi am vrea să te avem mai aproape. Doi care mergeau spre Emaus au zis, noi vrem să fii cu noi în casă. Maria și Marta și Lazar în Betania au zis, noi vrem să ai la noi un loc de găzduire. Tu ce faci cu Iisus? Că-l ai aici. Îți vorbește Domnul astăzi. Dumnezeu te-a trimis la slujba asta de mormântare, să asculți cuvântul lui Dumnezeu și nu sub amenințarea armamentelor, ci în pace, în liniște. Tu ai binecuvântarea să asculți cuvântul lui Dumnezeu. Ce faci? C-o zis Avram, au, li se pune la dispoziție. Și mai spun ceva, oameni buni, mai avem și timp, nu de mâine, avem timpul de azi. Îl avem pe cel de acum, îl am, alții nu-l mai au. Cei ce au plecat înaintea noastră nu mai pot spune mai avem timp, dar tu și cu mine ai astăzi un timp. N-ai vrea să spui la slujba asta de mormântare a fratelui Viorel, Doamne, vreau să te am în inima mea. Vreau să am iertare, vreau să am mântuire, vreau să mă întâlnesc cu tine, că ai la dispoziție harul acesta, ai harul acesta. Folosește-l, folosește-te de ceea ce ai și Dumnezeu te va binecuvânta răsplătindu-te pe tine și pe mine, pentru că folosești ce Dumnezeu ți-a pus la îndemână. Doamne, binecuvântează de la aceasta ce avem să folosim până nu-i prea târziu. Citeam despre cineva care a folosit momentul prielnic. Era un copil, îl chema Beniamin și Beniamin era un copil mai răzvrătit. În urma unei boli mai complicate, un frățior de-a lui s-a dus și nu l-a mai avut. Și Beniamin a rămas singur în casa aceea și supărat. La școală, Beniamin era copilul cel mai răzvrătit. Mereu și mereu, profesorii nu făceau decât să scrie câte o constatare. Beniamin a spart geamurile. Beniamin a răspuns obraznic și an la rând, până prin clasa șaptea, despre Beniamin s-a scris lucruri rele. Într-o zi a intrat într-o clasă Beniamin, colegii și un profesor nou care îl era dirigintele. I-a întrebat pe toți cum îi cheamă și în final a zis așa, cine-i Beniamin? Am aici un dosar plin cu file grele scrise împotriva lui. Cine e Beniamin? Beniamin s-a ridicat în picioare și a zis așa, eu sunt. Dar dacă vrei, poți să scrii și despre mine cât te-i vrea, nu mă interesează. Profesor a zis, eu nu vreau să scriu, eu vreau doar să te cunosc. Apoi a luat prima filă, s-a uitat și a citit cum Beniamin a vorbit urât. A rupt-o? Și-a aruncat-o la coș. A luat a doua filă unde scria cum Beniamin s-a bătut cu un copil și l-a rănit rău. A rupt-o
și a luat-o, a aruncat-o la coș. A luat a treia, a patra, întreg dosarul, iar la final a mototolit dosarul și l-a aruncat în coș. Și a spus Beniamin, de azi înainte faci ce vrei. Beniamin a sărit în picioare și a zis, domnul profesor, da dosarul acela nu-l mai am. Și profesorul a zis, nu, atunci eu sunt un Beniamin nou. Și profesorul a zis, da, astăzi tu ai un har să fii un Beniamin nou. Dosarul vechi îl aruncăm la coș, de azi înainte tu poți fi nou. Beniamin a sărit în picioare și a spus așa, domn profesor, de azi înainte nici o filă nu se va mai scrie împotriva mea, voi fi un Beniamin nou. Dragi ascultători, frați și surori, astăzi nu eu v-am adus învățătura, învățătorul și Domnul este Iisus Hristos, a Lui să fie slava în vecii vecilor. Poate te uiți la dosarul vieții tale și filă după filă s-a scris acolo, înjurătură, ură, bârfă, beție, adulter și câte altele. Dă-mi voie să spun ceva. Dacă astăzi folosești harul pe care îl ai, dacă astăzi ești gata să asculți de Domnul, dosarul tău poate fi iertat, viața ta poate fi curățită și plecând de la mormântarea asta să te duci un om nou, un om schimbat, un om care să ai parte de mângâiere și nu de chin. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Vă încredințez în mâna Domnului, iubită familie Ciobotaru, ați rămas oarecum fără stâlpul casei, pentru că tata este omul care în fiecare familie era stâlpul spre care copiii, soția se rezemau. El a plecat. Spunea o fiică de-a dumnealui, i-a povestit un vis în care se făcea că Domnul venea spre el cu o haină albă și a spus, vei îmbrăca haina asta și vei pleca. Astăzi, fratele Viorel a plecat. A plecat la cel pe care l-a slujit. Dumneavoastră ați mai rămas, sora Maria ați rămas ca văduvă, dar Dumnezeu spune că e apărătorul văduvei. Dumneavoastră copii ați rămas orfani, Dumnezeu spune că e tată pentru orfani, dar am rămas și noi. Ce vom face de azi înainte? Spre ce ne vom îndrepta? Mângâiat sau chinuit? Care va fi finalul? Dacă vrei să ai parte de mângâiere, dacă vrei să te aștepte Domnul într-o zi, fii interesat de mântuirea ta, fii interesat de veșnicia ta, să-ți pese ce va fi dincolo. Doi, fii ascultător, pune în practică, nu din iad, nu după moarte, astăzi, cât încă se mai poate, ascultă cuvântul lui Dumnezeu. Și trei, folosește ce ai astăzi la îndemână, nu mâine, că azi Dumnezeu ți-a dat har, astăzi ești aici, astăzi poți spune, Doamne, astăzi poți spune, iartă-mă, astăzi ai, de aceea folosește harul din această zi, ca să ai parte de mângâiere, Doamne ajută-ne, amin. Așa cum stăm, mai cântăm dintr-o cântare, apoi fratele Viorel va citi acest scurt necrolog pe care familia îl scrie cu privire la fratele Viorel, după care vom face rugăciunea de mulțumire și ne vom deplasa spre cimitir pentru o scurtă slujbă de înhumare. Apreciem timpul pe care ne-ați lăsat aici, poate a fost fric pentru unii, dar nu uitați, a fost cu siguranță de folos pentru fiecare din noi, pentru că aici ne amintim că într-o zi vom pleca. Și dincolo ne așteaptă Domnul să-i fim credincioși. Doamne ajută-ne, amin. Iisuse al meu, prieten bun, din zorii tinereții, cu tine eu călătoresc până la sfârșitul vieții. Cu tine eu călătoresc până la sfârșitul vieții. M-am uitat puțin peste acest necrolog și aș dori să vă citesc ceea ce
am primit din partea familiei. Noi nu cerem iertăciuni, pentru că considerăm că fratele Viorel s-a împăcat cu Dumnezeu și cu oameni, a trăit în pace cât timp a trăit, cât timp a fost în viață. De aceea doar voi citi câteva lucruri despre el, despre familia lui. Și spune așa, fratele Viorel Ciubotar, având vârsta de 63 de ani, Dumnezeu l-a chemat acasă. La o vârstă destul de devreme, am zice noi, că s-a căsătorit, a fost căsătorit cu sora Maria și au trăit împreună timp de 44 de ani. S-au bucurat de viața aceasta și Dumnezeu i-a binecuvântat cu copii. Cu 8 copii. Unul dintre ei a plecat din lumea aceasta și mai sunt 7 în viață, care sunt momentele acestea în jurul sicriului. Dumnezeu să vă binecuvinteze. S-au bucurat sora Maria împreună cu fratele Viorel, având 20 de nepoți, de nepoții lor și 2 strănepoți. Într-o zi din viața lui, uitându-se la viața lui, și-a dat seama că nu-i după voia lui Dumnezeu și într-o împrejurare căutat pe Dumnezeu și în urmă cu 21 de ani a făcut legământ cu Dumnezeu și a căutat de atunci să-L slujească într-un mod exemplar, într-un mod deosebit, într-un mod care a încurajat pe mulți, zâmbindu-le întotdeauna. Asta spun eu, nu scrie aici, zâmbindu-le tuturor celor care dădea mâna și transmițând o stare de bucurie. Iubiții mei, spune cuvântul lui Dumnezeu că a slujit în acest timp biserica, fiind membru în biserica din Coca, cu multă căldură, cu multă dăruire și oricum spuneam lucrurile acestea, mă bucur că sunt scrise. Și a făcut cu devotament. A fost credincios înaintea lui Dumnezeu și înaintea celor ce l-au pus de lucru încredințat lui. Ceea ce i s-a încredințat a căutat întotdeauna să-l ducă la bun sfârșit cu bine, achitându-se întotdeauna de sarcina încredințată. Și asta ne spune ceva și Dumnezeu să ne ajute. Și-a încheiat această călătorie. Și-a încheiat plin de liniște. Și-a încheiat plin de pace. Pentru că știa unde va ajunge. Știa cine l-așteaptă. Pentru că deseori Dumnezeu i-a vorbit și l-a pregătit pentru asta. Am fost martor la un eveniment pe care îl mărturiseam și aseară, când Dumnezeu, printr-un rob al lui, printr-un om, Dumnezeu i-a vorbit și i-a spus, așa spune, așa vorbește Dumnezeu, te mai fac sănătos, era atunci bolnav, te mai fac sănătos, te mai bucura de viață, îți voi mai da un timp de bucurie, că te poți bucura cu familia, cu biserica, și apoi te voi pregăti și te voi lua acasă. Când am auzit că e bolnav din nou, după ce multă vreme s-a bucurat încă de viață, s-a bucurat de familie, mi-am dat seama că Dumnezeu îl pregătește să-l ia acasă. Și în timpul acestei pregătiri, cât el a fost pe pat, iubiții mei, Dumnezeu din nou l-a înștiințat, din nou i-a vorbit, a băut o cafea, am înțeles, cu soția lui, a chemat soția să mai bea o cafea, au băut o cafea și a mai trăit cât sora Marie? Puțin. 3 ore jumate și apoi a plecat din viața aceasta. A plecat plin de pace, de liniște, a plecat la cel pe care l-a slujit. Dumnezeu să vă binecuvinteze toată familia, și să rămână cu voi să vă mângâie. Amin. Amin.